Vă salut, dragi albinuțe hărnicuțe! Astăzi voi bifa încă una din rețetele cerute de voi și anume lasagna. Lasagna este un fel de mâncare foarte bun, dar care necesită ceva timp și are destule calorii. Pentru ocazii speciale însă, cum ar fi o sărbătoare sau un prânz de duminică în familie, este foarte potrivit. Imediat vă dau lista de ingrediente și toate detaliile de preparare. ...500 de grame de carne tocată de vită cu puțină grăsime, un morcov potrivit, 2-3 bucățele de apio, o ceapă potrivită, 100-150 de grame de bacon sau, dacă aveți, panceta sau guanciale, o cană de supă de oase sau apă, 300 de grame de suc concentrat de roșii, 2-3 linguri ulei de măsline, sare, piper măcinat grosier și oregano, 40 de grame de făină, 40 de grame de unt gras, 450-500 de ml de lapte gras, puțin piper alb, nucșoară, 450 de grame de mozzarella proaspătă și 10 foi de lasagna ce nu necesită fierbere. Începem prin a toca cu bulețe următoarele: ceapa, apoi apio, care este o tulpină de țelină dulce, dar puteți folosi și rădăcina obișnuită de țelină dacă nu aveți, morcovul și baconul. Dacă aveți posibilitatea, folosiți panceta sau guanciale, dar în general sunt mai scumpe și mai greu de găsit. Nu este un ingredient absolut obligatoriu, dar dă un gust mult mai bun preparatului nostru. Într-o tigaie încăpătoare, punem 2-3 linguri de ulei de măsline la încins. Acesta poate fi folosit la gătit în siguranță, cu condiția să nu avem un foc foarte iute și să nu lăsăm uleiul să scoată fum. Punem cubulețele de bacon și le lăsăm să prindă puțină culoare. Apoi adăugăm carnea, nu legumele. Secretul pentru un gust foarte bun este nu doar să fierbem carnea în suc propriu, ci să o rumenim. Asta va dura puțin, așa că trebuie să avem răbdare. Carnea rumenită face niște sunete specifice, ca niște pocnituri. Abia apoi adăugăm legumele și le mai călim și pe ele 2-3 minute. Următorul ingredient este sucul concentrat de roșii. Se poate înlocui cu aproximativ 90 de grame de bulion. Mai punem o cană de supă de oase, dacă avem, în caz contrar folosim apă. Fierbem la foc mic, cu vasul acoperit, timp de o oră și jumătate. Dacă lichidul scade prea mult, mai completăm cu o cană de apă și continuăm fierberea. Când sosul de carne este aproape gata, ne ocupăm și de sosul beșamel. Punem laptele la fiert cu focul mic. Când mai are puțin și dăm fiert, într-o crăticioară mai mare, punem untul la topit. Apoi, în el, adăugăm făina. Untul are o fracție de apă, așa că făina nu se prăjește. Când toată apa din unt se evaporă, iar făina începe să miroasă specific a copt, abia atunci începe prăjirea și vom opri acest proces prin adăugarea laptelui fiert. Din acest moment și până la finalizarea sosului, amestecăm constant cu telul, altfel va face cocoloașe. Sosul se va îngroșa în scurt timp. Unele rețete spun că trebuie să-l fierbem 20-30 de minute, pentru că altfel făina rămâne crudă. Asta pur și simplu nu este adevărat. Gândiți-vă când ați făcut ultima dată o cremă de vanilie îngroșată cu amidon sau făină, pe care ați fiert-o 30 de minute. În maxim 5 minute făina este gătită. Dar cel mai bine este să probați singuri. Gustați! Dacă făina este negătită, veți simți pe limbă mici granule ca un praf. În acest caz mai fierbeți 2 minute, apoi gustați din nou. Adăugați sare după gust, piper alb și puțină nucșoară dacă vreți. Mie personal nu-mi place nucșoara foarte tare. Amestecăm și dăm deoparte. Condimentăm și sosul de carne după gust cu sare, piper
și oregano. Multă vreme am preparat lasagna cu parmezan ras, dar recent am început să folosesc mozzarella și mi se pare o versiune mult mai bună, pentru că mozzarella are un gust mai lăptos pe care îl prefer. Am aici 450 de grame de mozzarella proaspătă, pe care o tai în ștraifuri măricele. Pentru această rețetă am ales foi de lasagna ce nu necesită fierbere. Față de cele tradiționale, sunt mai albicioase și mate. Dacă aveți foi care arată ca pastele crude, atunci trebuie neapărat să le fierbeți înainte. Montăm lasagna într-un vas termorezistent. Al meu are dimensiunile de 20 pe 30 de cm. La bază punem o lingură de sos roșu, să nu se lipească preparatul. Apoi punem un strat de foi de lasagna, jumătate din sosul de carne, puțin sos beșamel și o treime din mozzarella. Apoi repetăm. Acoperim cu un ultim strat de paste, apoi deasupra punem tot sosul alb care a rămas și ultima treime de brânză mozzarella. Dăm la cuptor la 200 de grade Celsius, aproximativ 30 de minute. După coacere, lasagna trebuie lăsată să se răcească încă o jumătate de oră, apoi poate fi servită. Poftă bună, dragilor! Eu sper să vă placă! Vă pup și numai bine!